Bine v-am regăsit la un nou episod din Assault 8. E primul episod care îl fac și s-ar putea să continuăm să facem această serie de Asphalt 9. Cum să zic, butonul ăla de like, să punem un pic acolo, să avem acolo să avem acolo să ne abonăm, să fim mai mulți acolo, ca să avem o familie mai mare de abonați, să ne putem, nu știu cum să zic, adică, nu știu să oricum, nu dată să cam nasol, cam nasol. Nu știu ce Dumnezeu, m-a plecat că mai mult cum să nu mergem. Nu să dăm aici, dar nu merge, asta e faza, cred, nu știu. Bă, serios, dar m-am conectat încă o dată cu Facebook-ul, de ce nu merge? Hai să fim serioși. Oh, am mai fost o dată. Da, mi-a spus amul că continuăm, da. Bă, mi apar reclame, deci urăsc reclamele, băieți. Deci, urăsc. Asta-i faza. Avem prieteni. Nu știu. Bă, coletați-mi, bă, nu avem nimic aici. Coletat. Bă, dar vrem ca să jucăm, asta-i faza. Da, dar nu ne dă voie, de ce? Eu am fost dat înainte, bă, ce m-am fost speriat. Dar nu e nicio problemă, nu e bai. Hai, bă, să dăm aici, să vedem, avem audele, bă, audele. RS7, R7, în fine, dă-l pe el. Bă, stai, cam de pe bani aici. Bă, nu avem multe din astea. Deci, am dat pentru mult. Asta-i faza, e mișto, ăsta-i, îmi place. Bă, trebuie să ajungem, bă, măcar pe locul 1, că zicem că trebuie să vin la 2, dacă nu mă știu, pe modul ăsta. Da, ba nu, te duce numai unul, bă, ești nebun. Rupe audele astea, rupe-le, dă-te-le, băi. Dă-te-mă, că nu e casă pe aici. Rupe-mă aici, rupe-m. Rupe-m că acesta aude aici, mă. Deci rupe-mă pe acolo. Uite, aici am făcut o chestiune mă de da, am zis de tot pereții. Locul 1, băieților, locul 1. Deci dacă punem acum unul cred că zdrăbeam cu totul. Da, bă, mine. Mă dă de drăgă, bam. Da, de aici. Da, de aici, mine. Ia, de aici. Mă întrece pe asta. Așa se fac drifturile de aici. Locul 1, bă. Bă, hai pe aici, îmi place. Opa, partea asta trebuie să mergem. Opa! Mi-a ținut respirație, ești nebun.
Oh! Da, stai, acum pe aici trebuie să mergem. Perfect, băsta. Opa, aici rămân. Hai, suntem noi nebuni, oameni. Opa. Opa, oh, shit. Bă, boșilor, pierdem cred că meciul. Da, nu? Da. Opa, boșilor, ce-a făcut, mamă? Am făcut. Win, drept. Bă, dă-mi, cine mă dă? Dă-mi. Nu-mi poți să pune. Toți mă sună, mă, atunci. Da, mă. Ia. Aoleu. Măcar e bine, mă, că putem să facem acolo. Bă, dar nu mi-ar strica dacă am butonul ăla de like, de subscribe, de abonat, de orice ar fi, de distribuiri, bă, acolo ăla, butonașul ăla, să-l zdrobim, măi, să-l zdrobim. Oh, la mașinuța asta, bă, bomboana asta de mașinuță, bomboană, măi. Bomboană de mașină, nene. Rupe cu asta. Și ghiciți cât îți ia să cumperi. Voi cam, bă, ăsta, bă, bogatul ăsta, bogatul, nu bogatul, bă, a, Mercedes ăsta. Bă, e treaba mea, cumpana mea să mergi cu ăsta. Nici măcar nu știu dacă există. Bă, așa. Dăm colectare aici, așa, dăm ca Ubi. Bun, am colectat, dar vrem și noi o mașinică mai scurtiță și noi acolo, așa. Uitați-mă că avem aici. Bă, oapă. Noi, bă, vorbim, bă, stați-mă că mă zici. Stai așa. Bă, stai, nu-am bani. Că dacă nu mă înșel, de la Esti, cred că ultima. Bă, cred că e ultima. Bă, ăsta-i. Ăsta-i, mă. Bine, mă. Acolo. Bă, mai avem ceva aici așa. Bă, e așa zi. E așa zi. De pe această săptămână de acest joc. Stați așa, bă, să vedem la ce să jucăm. La ce să jucăm? Bă, rupem tot, nu ne trebuie nimic, noi nu suntem de-așa ceva. Ajungem la ce? Ajungem la Resmingul. Da? Bă, nu ne dă voie, ne dă voie doar cu o mașină. Deci une nebunilor avem... Oh, aici. Păi am luat-o, băi, nebunule. Aoleu, cu reclamele astea. L-am luat, măi, nene. La care acum? La care să mă duc? La ultima. La ultima n-am niciuna. Nu înțelegi. Bă, habar n-am la care și cum că mă cam amețit aici când mă uit în lista asta de... Nici bine n-am început să mă uit. Aici, măi! Bă, du-te, bă, de aici că nu-i! Ce-i acolo? Ce-am făcut? Nu mi-a fost băgată, bă, nene. Bă, du-te, bă, de aici! Aici! Nu aici! Aici! Nici aici! Aici doar aude-le! Ce Dumnezeu!
Bă, nici nu stau, nici nimic, mă. Bă, mă disperie morții tăi. Ce să fac? Avem doar voie cu S-urile, mă. Du-te, bă, că nu te cred. Du-te, bă, de aici. Orice mașină. Bă, du-te, bă, de aici, bă. Păi dă-mi mașina. Hai, dă-mi mașina. Dă-mi ăsta. Da, ăsta. Ce era ăla, mă? Că uitat. Nu, bă, era altceva, era de la... Ceva de subiectul, dacă nu știu. O, bă, că era de la S, mă. Du-te, bă. Bă, du-te, bă, de aici, bă. Ia, hai să-i dăm pe un single player de asta. Nu aici, frate, partea asta aici, sau nu. Bă, nici eu nu mai știu aici, solo. Hai, mă, să dăm din neșuri, hai. Ala-i, bă. Ce era? Coas. Coac. Acum, mă, coac, ce trebuia să fie, mă? Bă, tot atâta. Hai să dăm. Hai să căutăm. Nu știu. Ne uităm acum după spoilerul la mașină. Hai să-mi văd. Bă, Lamborghini n-avem, că n-avem bune. Suntem prea săraci. Nu. Nimic, mă, nimic. Nu, mă, nu avem nimic, mă. Aici la C să avem. La mă trebuie. Ăsta. Are mă. Uite-mă ăsta. Acura, mă. Acura, ba, pare. Acura, mă, era. Acura, la S. A, nu ne dă voie, mă, aici. Nu ne dă voie. Dacă nu știu, da, nu ne dă voie. Bă, la tuning, bă, culoarea asta punem asta, că ne place. Ne place, forță. Îmi place. Stai, ce-mi spune? Ce-mi spune asta? Bă, aici am văzut ăsta. Care culoare? Ăsta, așa, mă, că punem și noi. Bă, dar nu l-am. Ăsta nu l-am. Bă, du-te, bă. Ba, era faină culoarea aia. Bă, nici nu știu ce culoare. Bă, îmi place, bă. Ăsta are mă. Ha, bă, nu mai jucăm niciun clasic de ăsta. Că mă rupe, bă, mă rupe. Nu putem noi să mergem, noi. Să dăm, mă, cu aculul ăsta frumos. Ne dăm, mă, cu chestii de mașini din ăsta. Da-mi pe ăla, dați-mi pe ăla. Ha, mă, că jucăm cu ăsta. Jucăm cu mașina asta. Auzi asta. Audi-l, mă, Audi. Ne place Audi. Bă, asta mai mult cred că am stat să căutăm și să facem ceva aici, așa decât să filmăm, să facem video sau alte chestii. Bă, aici, până la ce aici? Oh,
suntem destul buni. Bă, într-un fel e destul de total. 2 secunde, bă. Bă, avem destul de mult. Ce Dumnezeu, mic. Așa, bă. Măcar bine că este energia asta. Ce sunt alte în față. Ne place la bine. Accidentul pe asta. Accidentul pe asta. Accidentul pe asta. Da, ce așa.